Mă gândesc de ce mă joc Tower of Hell. Ok. De ce? Ok, deci mă sunt bine și mă joc Tower of Hell. Da. Deci, urăsc obiurile despre cum știți sau nu știți, habar n-am, dar le... Serios acum, urăsc când asta se întâmplă. Sunete de bebeluși. Deci, mă! Ok. Îs nub la obiuri și... Asta. Ok, bine. Doamne, nu din... Au, mă! Ok. Ce? Nu. Nu. Lasă-mă, nu. Ok. Hai, Tower of Hell. Mă! Urăsc chestiile care se mișcă în Tower of Hell. De ce? Hai aici! Ok. S-am adus armale. Yikes. Ok. Vai! Așa, sărim aici. Mă descurc în sfârșit. Oh my god. Ok, du-te, Bianca. Dacă o să cad, explodez. Ok. Du-te, Bianca, sus pe scară sau ce? Oh my god. Just no. Ok, mom. Ce? Am căzut. Deșteapta de mine a căzut. Da. Am căzut. Da, eu am căzut. Ura! Ok. Bine. Ok, încep să mă pricep, să zicem. Ok. Da, tot videoul ăsta să fie despre Bianca, făcând noroc. De ce? Da, cam adevărat, cam foarte adevărat, cam prea adevărat. Ok. Dacă o să mai cad o dată. Nu,
Mă! Mă! De ce eu și nu inche, și nu ever, Mă! Și din nou asta, mă! Da, din nou! Ok, mă, ok. Da, cineva să mă uite la videoul ăsta? Nu sunt sigură. Poate nu, poate da, poate. Ok. Da. De ce m-am jucat Tower of Hell? Nu m-am jucat niciodată, dar poate mă joc din nou Tower of Hell. Da, cam atât a fost ca zi. Da. Cam atât a fost ca zi. Sper că a plăcut. Sper că a plăcut. Nu uitați să dați like și subscribe. Și noi ne vedem data viitoare. Ok, aici o să vină un sfert mare.